Urmează Cetatea Neamțului, parodie de Gheorghe Colbuc. Sunt cu ceară picurate filele în bucoahna mea, dar citesc cum pot în ea. Spune acolo de o cetate care Neamțul se numea. S-au zidit-o, spunem, cronici, nemți, germani sau teutonici. E ruina azi de veacuri. Unde o fi? Vezi, de alta-i greu. Pe cine credeți că sunt eu ca să știu atâtea pleacuri? Cine o știe, îi dau un leu. Pe crezi că afli în cărți de școală? Nea, rămâi cu mâna goală. Uite, mă, pe când răstoarnă zbârlea grabnicul ceaun, din clopotniță tăun suna furisit din goarnă. Unui strigă, ești nebun, altul, pe ce ai tu dacă strigă, mă, eu fi dor de mămălică. Dar se întorc pe zid, pe ieși. Văd pe șes un nor de uști. Băi, strate, tu-i cunoști. Turcii sunt. Ba, parcă leșii. Vin încoace. Păi ce-s, proști? Ei, ba și ei cel drum, ca mânzul să ne strice nouă prânzul. Leșii erau. Sobieschi vodă rătăcita și prin voi. Că pe atunci era la modă. Vara, când pleca la băi, regii, meșteri, în bătăi, să-și ia drumul încotro, va tăuatea mâna prin Moldova. Și plecau fără merinde, căci așa era bun ton, să mănânce doar plocun, nici colea ce puteau prinde. Dar acest slăvit Ion își lua de saci slănina și-i pierdu bătuiar vina. Deci, oști vestitul rigă, cum umbra pe acei flămâni și simțit prin voi trecând aburi calzi de mămăligă, știu și eu ce-i de te-n gând, că și-o prit odată pasul, tot trăgând în vânt cu nasul. E vânt praznic în cetate. Ștefan Vodă, el ne-ar da. Cred că nu mă ia dacă e un drag și jumătate. Nu prea dă, că el așa. Mie nu! S-a încruns prânceană. El? Ori eu bătui ziana. Domn ca mine, cât trăiește, nu e îndeprins înghit în sec. Iar un general zevzec, răspunsând pe latinește, zise, dobre ciolovec. Și s-a întins sub zid armata. De acum neică târgu gard. Și bum, bum, apoi cu tu. Și la voi de râs, poliți, mai pe linie să te pleci cât la naș. Și dă-ți-a unul mai deoparte, tu berheți, că ne-l spar cu împușcătura. Băi, spanciu, mai țineți gura. Dar plăie și din cetate răspundeau vârtoși și ei. Comandantul Onofren cel cu pletele încurcate și cu strai încins cu tei, dând adânc zăvorul porții, se zbătea de ceasul morții. Și-au bătut o săptămână leșinții, dar zidul prost, tabelul, pe cum a fost. Însă-și riga, într-o mână cu un pistol din adăpost, da pe Ștefan la toți dracii și-n pușca la rând. O face. Deci, văzând că nici nu-l lasă să se ducă în treaba lui și nici pomeneală nu-i de-al pofti la ei la masă și flămând, vai, ce mai spui? O luăm mai pe departe, pe genunchi, scriind o carte. Hai și descuieți odată și tovarăși bun să fim. Mândru cântec ce mai știm. Marș francez, fără de plată, nu vii milă că pierim. Poate o ploaie să ne apuce, nu știm drumul că ne-am duce. După ce a citit Pitacu, Onofreie și pe zid. Vă poleți, eu vă deschid. Lasă, nu vă pui dracu să mințiți, că vă ușit. Iar de marșuri mie ca în scârbă, deci vă rog, cântați o sârbă. Iată, poarta se deschide.
și în vale pe sub plop, să crucesc, să cred mi ochi. Ce văd ei? Din cetățuie doi cu doi vreo zece șchiopi. Onofrei ridică tonul. Un, doi, un și stai, Pluton. Cu sprâncenele încruntate strigări. Stop, Poljoboi! Cine dracu sunteți voi? Noi? Păi ieși din cetate. Zece fu, pierirea doi. Rex făcu o mutră lungă, te părea că vrea să-mi pungă. Pentru voi a fost gâlceavă. Păi doar boieri? Păi ce gândești că noi știm? Prin chirchilești. Domnul unde? La Suceavă. Da, poporul. La Ploiești. Doar asta-i de poveste. N-ați ascuns prin turn neveste? Noi? Păi ce ne-i mintea slabă? Noi suntem creștini curați. Ăștia nu sunt însurați, eu de 10 ani n-am babă. Păi voi după femei umblați? Zbârle are un cuș săracu, dar e urâtă, goală dracu. Dar cu umori ascunse în oală și îngropate. A, oale spui? Bine, le-am lăsat să facă pui. Una-i știrbă, una-i oarbă, nicio pricolțeală nu-i. De le vrei plocon sau pradă, du-te zbârle-o și leadă. Rex atunci. Vă dai grămadă! Dar a stat cu mâna sus, căci aminte și-a adus, că e teaca fără spadă. În zi, Liub, zăloc și-a pus spada cea cu steme duble pentru un pol și două ruble. Dând din mâini că cercea lungă gânduri rele. A, eu sunt bun. Apropo, ce-am vrut să spun? Onofrei, te văd cu pungă. Dă-mă mâne de tutun. N-am fumat de o săptămână, pune niște rogă în mână. Și aprinzând luleaua în pipă, mulțumit privia la fum. Onofrei, să-mi spui acum, cum mi-ai stat tu mie în drum? Nu știai tu cum mă cheamă ca să-ți fie mare teamă? Onofrei al meu mă iartă. Ești rău, s-ai străvit, deși porți pe după gât traistă, a? Și nu-i deșartă. Ai întâns aplumb de toate brânză, caș și pâine poate. Brânză nu, dar am pogace și usturoi, măria ta. Usturoi? Și-l poți mânca? Dar la urmă cu ei place? Mândiu, nu te supăra. Tot făcurăm noi doi pacea. Ia să vezi, bună-i pogacea. Și apucând cu mâini grăbite, rupt de foame ca un lup, rupe Rex cu toți rup. Onofrei al meu iubite, vianei ca să te pup. Și-l pupa viteazul rigă în bucala mămăligă. Și-a mai fost puțin nepas. Au plecat polonii în sus, iar Plăieși în jos s-au dus la Neculcea, drept acasă, iar la acesta în cărți a pus. Și din Dorna până în Tulcea toți cetesc